Bine v-am găsit într-un nou tutorial. Astăzi vorbim cu Jeff the Killer pe cameră și prin mesaje. Hello. Oh, hello. I am ha. Imnoș. Ha. Bun, acum sunăm pe cameră. Ce zice prieten? Sunteți gata? Mi-e frică. Nu vreau să răspund. Doar sunăm o dată. You know what's funny that I find just hilarious is people look at me now and they don't. Mă, ce frică mi-a fost. Nu mai pot. I'm Damn, kiss. Hello. I'm hello. Pentru a vă oferi o capă excepțională, avem grijă de Can I am Nespresso, what else? o să dăm ultimul gol. Hai să barțunăm o dată. Eu nu mă uit. You know what's funny that I find just hilarious is Aici s-a tăiat people look at me now and they don't want to mess with me. La început era un băiat bun. Push me Dar i-au around. bătut niște băieți, au aruncat benzină pe el la I'm oameni. Jeff, Mama lui îl plângea la spital. and you're probably Că era ars, după ce s-a dat bandajele, era alb ca un strigan. Dar acolo a început să se taie la gură. I-a omorât pe toți și a spus because my brother was being pushed around him, mama and I lui didn't like that. I had ce râzi așa? Hai, du-te! About this note, haha. Don't miss. Chiar. Nu. O să ieșim. Și cam asta a fost episodul pentru 4 minute. Nu uitați, dacă v-a plăcut, dați like și scrieți în comentariu doar o singură cifră.